Acest este panoul de informare a cetățenilor. Tot a plecat de la faptul că mesajele trimise de eșaloanele superioare erau trimise în format A4, ori ca să afișeze în varianta clasică, informarea cetățenilor era mult redusă, da, ca vizibilitate în primă fază și ca interes, și am preferat o variantă un pic mai vizibilă. Păi ce să vă spun, că am văzut caseta asta, primul lucru care mi-a servit în ochi, că eram în mașină, că ne ziceam, te... Este concepția mea, într-adevăr, împreună cu o societate din Neamț, are 3, să spunem, indicatoare sau 4, cu tot cu recomandări. În prima casetă este vorba de codul în sine. Da. O să și desfac, să înțelegeți. Să mă mut eu de aici atunci ca cum să... doriți. Ea se acționează exact ca la... Uitați, e foarte simplu de conceput. Conține niște elemente detașabile, da? Scoatem acest element, să spunem că acum vine un cod verde. Luăm caseta cu codul și cu culoarea respectivă și nu mai avem ploaie. Aha. La fel, și aici se înlocuiește caseta cu data codului cu casete verzi în acest caz. Dacă este cod verde, nu are rost să mai trecem aici nimic. Și așteptăm cu o altă avertizare, meteo sau hidro. El este conceput pentru ploi, da? Pentru caniculă a fost, pentru vânt puternic cu intensificare, se bat. Da? Da. Aici e un cod portocaliu. Ce mai avem? Gerul, care s-ar putea să ne pască în curând. În curând, ar trebui să-l puneți deasupra. Insoarea, burete, da, și polei, deja ar trebui să le pun deasupra. Da, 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 da. La fel, fiecare cu recomandările, de exemplu, acesta este pentru ninsori, da? A, recomandările rămân aceleași... Pe scurt, da, și sunt în conformitate cu legislația în vigoare. Nu este nimic inventat de mine, nu este nimic ca text, cel puțin. Și ca procedură de avertizare. Ce mai avem aici? Așa, vântul l-am zis. Bă, deci sunt o persoană pregătită pentru orice aproape. Ce să zic, aș fi vrut să fac mai mult. Și cred că poate o să fac mai mult. Descărcări electrice în cazul nostru. Bun. Avem cam tot ce ține de inundații, să mă uităm. Și aici, cum spuneam, avem și codul roșu, utilizat, precum se vede, mai rar. Da, că de aia... am avut situații de urgență de acest tip, dar foarte rare statistic. A fost util. Iar acestea sunt acele plăcuțe cu numele, pe care eu le schimb cum doresc eu, în funcție de dată, luna și ora. Până la... Observați aici, dacă întoarcem înapoi... Păi și acum lăsați codul verde sau verde, nu e niciun cod de momentul ăsta în... Da, inițial aveam avertizare până la 21. Acum e suficient să las așa până la o următoare avertizare reală. Să nu uităm încă o chestie. La noi, comparativ cu ceea ce se transmite în teritoriu, există o întârziere de cel puțin 8 ore până la codul în sine, da, până la manifestarea acelui, sau acelei situații sau acelei avertizări, fie hidro, fie meteo. De-aia, câteodată, întârzi eu codul cu câteva ore în plus. Deci, dumneavoastră primiți aceste informații. Primesc, și imediat, da, sigur, prin mai multe căi, fie SMS de la inspectorat, fie chiar telefonic, de la apele române, în cazul unor depășiri de limite ale apei Nichitului, în cazul nostru, pentru că, iar, câteodată ne pune probleme, este un râu suficient de nervos, câteodată este foarte calm și brusc, da, ne trezim cu probleme. Chestia frumoasă este, dacă se poate numi frumoasă, este că ținem în legătura în permanență cu autoritățile. Și chiar am insistat ca acele autorități, eșaloanele superioare, cum le spun eu, să țină legătura cu noi și pe alte căi de comunicație, într-o situație reală și eventual într-o situație un pic mai dificilă, apropo de geopoliticul de care spuneam, ar fi bine să folosim și căile vechi de comunicație, respectiv radiourile în bande de undă, în banda scurtă de 80 de metri, cu frecvențe dedicate acestui tip de transmisii, care sunt relativ securizate, sau într-o variantă de tip stații radio de mare putere. Pe dar partea... nu mai ascultă radio ba, și... Există în banda de unde scurte, eu sunt și radioamator, clasa 1. Adică am voie să și emit, am voie să și recepționez. În cazul nostru, a recepționa semnalele transmise de la eșaloanele superioare este foarte important. Și bine, în acest caz, să ai și receptoare dedicate. Pe vremea de dinainte de Revoluție, ca să nu-i spun altfel,
exista un receptor, se cheamă Neptun, așa toată lumea spunea, Neptun. Este un receptor pe care pot să mă laud că e singurul, sau aproape singurul funcțional din tot neamțul, din tot județul neamțul. Pe care îl aveți? Da, îl am și pot să vă-l și arăt. Este în cutie, predat, înregistrat de mine, are și schema electronică la el, caietul tehnic de serviciu, de întreținere și l-am și testat permanent și îl și întrețin, pentru că este foarte vechi, din anii 70 ceva. Uh-huh. 76, cam așa. L-am prezentat suplimentar și celor de la inspectorat și chiar au fost mirați cum de mai am așa ceva. Suplimentar, am și un receptor modern, este vorba de un grounding, e un model tot militar, cu frecvențe militare. Bun, un receptor e bun, dar există și un emițător? Adică da, există. Inspectoratele au aceste emițătoare în banda de 80 de metri, da, în cazul nostru. Mai puțin folosite acum, dar nu înseamnă că sunt inutilizabile. Sau. Tocmai de aceea eu am aceste aparate de recepție perfect funcționale și acum. Și le întrețin pentru că nici nu știi că n-ai nevoie de ele. Pe o scară de la 1 la 10, ca să ajungem la o concluzie, cât de pentru câte dezastre sunteți pregătit? La dezastre, ce să zic, pe o scară de la 1 la 10, cam de 3, ca să fiu realist. Da. E bine să fii, să pui rău în față. Și la provocările actuale, deja s-a schimbat și harta dezastrelor. Implicațiile, cum spuneam, și geopolitice au modificat un piculeț și această hartă. Ori la nivel local, vă dați seama, a face față acestor provocări nu este simplu și de aia trebuie să fie realist ca să mă autoevaluez sau să evaluez capacitatea mea. Acea reziliență de care vorbeam în timp este dificil, dar sunt realist pentru că efectiv chiar așa se întâmplă, lucrurile sunt în dinamică, nu poți să faci o statistică oarecare la așa ceva. Tot timpul trebuie să fii atent și la schimbările geografice. Trebuie să fii atent și la schimbările, eu știu, transfrontaliere. Există provocări de tot felul, inclusiv la nivel local există aceste provocări. Plus că știți cum se spune, lucrurile nu se întâmplă până se întâmplă. Ai. Și din păcate există riscul pe care ți-l asumi sau nu, dar pe care trebuie să-l și gestionezi. Iar asta tocmai face serviciul pentru situații de urgență, fie voluntar, fie profesionist. Ați venit în Comuna Borlești. Sunt șef serviciul la situații de urgență în această comună, din 2006, și vă voi prezenta în primă fază mici detalii legate de această aparatură. Este vorba de un detector de radiații nucleare, conceput pe baza unei documentații libere pe internet. Am folosit suplimentar un tub detector de radiații pe bază de halogenură, făcut de Institutul de Fizică Atomică București. Era un tub pe care de multă vreme doream să-l pun în evidență, să-l folosesc. Cu ocazia aceasta am reușit să fac un mic dispozitiv, cum spuneam, pe baza unei documentații existente la liber pe internet, astfel încât în acest moment observați un fond de radiații teoretic normal la nivelul acesta. Oamenii în general adaptează sau inventează sau inovează ceva pe baza unor necesități. A fost vreodată o problemă cu radiațiile în zonă? Ce v-a făcut să faceți? Ce să zic? E o pasiune a mea indirectă sau directă, odată prin prisma faptului că sunt pasionat de electronică, dar suplimentar, având și niște rude, să zicem, care lucrează în acest domeniu, mai precis în domeniul medical, cu axare pe domeniul cu implicare radioactivă, respectiv acele scanere, acele tomografe sau știu, acele aparate care permit identificarea unor probleme, am reușit să combin plăcutul cu utilul și să fac cumva din micile mele componente un dispozitiv relativ ieftin, mai precis doar tubul a costat cel mai mult, astfel că să fie și util aici. L-am anexat la această hartă, care este o hartă de risc. Observați aici așa statistic, avem situații de urgență pe 5 categorii. Dacă am definit situația de urgență în primă fază, este vorba de un eveniment neprevăzut, cu caracter non-militar, care implică automat și care generează acest eveniment neprevăzut, generează probleme
sau afectarea fie a cetățenilor, fie a mediului, fie a valorilor materiale sau culturale. Și automat situația de urgență trebuie negociată, gestionată, fie pe plan local și cu atât mai mult la, în plan general, mă refer, de exemplu, la inspectoratul pentru situații de urgență general sau și inspectoratul pentru situații de urgență județean. Ori noi, ca structură locală, ca serviciu voluntar pentru situații de urgență, în bucățica noastră de treabă reușim, încercăm să reușim cel puțin, negocierea acelor situații de urgență. Explicați-mi, vă rog, ce se întâmplă în momentul ăsta cu aparatul? Acum, acest aparat este calibrat după un aparat autorizat, este vorba de un Master 1 rusesc, care a fost folosit inițial la centrul de la Cernobâl. Uh-huh. Ori acest aparat, pe baza acelui aparat, am reușit să-l calibrez pe acesta încât să-mi arate doar fondul de radiație. Atât din cât clipește în acest stil, înseamnă că este un fond de radiație normal. Nu am cum să vă exemplific pe moment și varianta în care ar fi o sursă de radiații mai puternică. Sperăm nici să nu fie nevoie vreodată că... Ca și element de test, am așa ceva cu care pot testa. Din păcate nu l-am la mine pe moment și nici nu pot să-l folosesc aici, chiar dacă este introdus într-o cutie specială de protecție. Prefer să l-am testat acasă oricum și după aceea l-am asamblat aici. În situația internațională, în momentul ăsta, în contextul geopolitic? În contextul geopolitic actual, da. Ar trebui fiecare, nu știu, UAT să aibă... Nu este obligatoriu. De obicei, sarcina de a avea asemenea dispozitive de detectare a radiațiilor ionizante, cade în sarcina inspectoratelor, fie generale, fie județene, prin situații de urgență, prin acel CBRN, acel chimic biologic nuclear, care ei au dispozitive și omologate și autorizate să anunțe într-o situație reală ceva, o situație de urgență reală. Pe când acest dispozitiv este pur și simplu ca o informare suplimentară sau, eu știu, pe moment unii o tratează cumva ca un fel de element de distracție. Nu este niciun fel de distracție, practic, ci pur și simplu o utilitate suplimentară față de alte dispozitive pe care le-am cu rol de detecție. În afară de acest aparat, o să-l oprim acum, mai am un detector de gaze, la fel făcut de mine, o să-l arăt de mine. La fel, nu este nici invenție, nici inovație, este pur și simplu un dispozitiv, senzorul de mediu, i-am spus eu, care are detector de monoxid de carbon, pentan, butan, ca și gaze inflamabile, amoniac, și mai permite și alte gaze. Observați aici așa, este făcut în 2017. O să vă întrebați de ce scrie pe fiecare chestie Body Corporation Electronics. Este visul meu, era visul meu la vremea respectivă să-mi fac o societate înainte de a fi angajat aici în 2006. Aha. Dar a rămas ca un vis. Tot timpul am băgat această siglă. Nu există nicăieri această siglă. Doar ca un fel de element de identificare a procesului, să zicem, de fabricare a acestor elemente. Nu am niciun fel de, nu este niciun trademark, să zicem, sub aspectul acesta, ci pur și simplu este o denumire generică pentru aparatura pe care am conceput-o pe baza, repet, a unor scheme și a unor componente ușor de găsit în comerț. Un asemenea detector, dacă ar fi să-l cumpăr, este cel puțin 500 de euro. Eu l-am făcut cu circa 50 de euro. Cam asta o chestie. Credeți, considerați că e România supărată pe inventator sau nu-i suportă? Nu, din potrivă. Lipsa de interes pe această linie este cunoscută de multă lume. Și, într-adevăr, suferă cei care cu acele, eu știu, aplicații sau idei nu sunt puși în valoare. Asta nu înseamnă că nu putem spera la un viitor mai bun, indiferent de context. E suficient să ne adaptăm la condiții. Acea reziliență comunitară, acea capacitate, poftim, de a răspunde la situații noi de criză în cazul nostru. În afară de aceste două device-uri, aveți lucrări? Da. Este vorba de unitate mobilă în caz de pace și război. Adică? Este un dispozitiv care poate comanda sirenele noastre,
fie cu voce, fie în varianta clasică, pentru că sirena locală a noastră este o sirenă de tip clasic cu motor de 3 kW, iar acea sirenă, în prima fază, i-am făcut un dispozitiv electronic care permite contorizarea semnalelor sirenei. Să nu uităm că orice din acea patru semnale au 2 minute ca durată. În schimb, diferă dintre aceste patru așa, singura diferență este tipul, lungimea, mai precis durata, da, și numărul de impulsuri în acele 2 minute de interval. Și avem aici, dacă observați, spre alarma aeriană, alarma aeriană, dezastre și un mesaj de RGB vegetație. L-am introdus și pe acesta pentru că este util pe timp de pace. De asemenea, tot acest dispozitiv permite și exercițiu în care mesajele vocale sunt precedate de chiar cuvântul atenție, exercițiu, nu intrați în panică. Da. Și după aceea mesajul propriu-zis sau în varianta reală, efectiv, se trece de la acel exercițiu fix la mesajul real. Aveți cunoștință dacă și alte localități din țară au sisteme există, de genul există ăsta? Sisteme mult mai bine puse la punct comparativ cu al meu, dar care, din păcate, costă și foarte mulți bani și eu am preferat varianta mea. Se sfocă de prin forțe proprii da, și da, normal... Da. Asta, de exemplu, este super simplu. Acum este demontat pentru că vreau să-i modific ceva. Este un cititor de card, MP3, uh-huh, da? Cu un procesor care permite... În momentul în care tastez ceva anume și în funcție de ce selectez aici, că e exercițiu sau real, îmi permite să trimit mai departe mesajul pentru stații radio, în cazul acesta de circa jumătate de watt, dar suficient ca să-mi comunice cu punctul de lucru de la sirena. Sirena este la circa 2 km în linie dreaptă de aici. De asemenea, mai am tot pentru sirena noastră ceva care chiar că e inedit. E vorba de chiar așa scrie, e o telecomandă, da? Este adusă din Italia. Aceasta bate 7 km. Este o telecomandă cu învățare. Acum nu pot să o apăs pentru că deja este conectată cu partea radio de acolo și ea îmi face și feedback. Da. Adică în momentul în care apăs, ea îmi spune înapoi, da, am înțeles comanda. Și are cele 4 comenzi exact legate de acele cele 4 stări pe care le poate ea gestiona. Cu alte cuvinte, se pot realiza chestii și ieftin și util. Chestia asta a costat 200 de euro. Ah. Și comandat în Italia, că l-am găsit în altă parte. La intrarea în instituție am văzut acea casetă de avertizare. Da, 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 de avertizare. Sigur, îl prezici pe acesta, dacă doriți. Vă rog tare mult. Bine.